Avem aici o nouă campanie pentru Infuse și nu mai puteți zice nimic ca să fie fundă lui Drake. Contigo te va a hacer. I got lost in the city. Ain't no one there but me, oh. Missing you on my body. Oh, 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 oh. Baby, I know it could be more than amigos. I'll be good if you let me. Oh, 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 oh. 911, I'm on fire. Don't leave me lonely. 911, I'm on fire. Da. Bună! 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 Ce faci? Uite, i-am aplic puțin concealer și cam atât. Da, că e cu capacitate. Eu doar stau în momentul de față. Ok, hai să vedem cum îl dăm mai jos. O să vedeți rezultatul. Așteptăm! Nu vreau să zici, cei 7 straturi de machiaj. Iu. Bine, să facem eu, uite la make-up. Ce faci? Bine. Ia să vezi un pic, așa să vezi. Și după aia tu ești gata. Bine ați venit Pe canalul meu de YouTube. pe canalul tău de YouTube. Bună! Dar hai să dau un pic de far. Smoking Havana, ring the la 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 la. Smoking Havana, come and ring the la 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 la. Started a flame inside my heart, baby don't ever put it out. Smoking Havana, come and ring the la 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 la. Sabes que tu corazón conmigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón contigo te hace boom boom contigo te va a hacer. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo te va a hacer. I got lost in this feeling. I got lost in Havana. Grab my hand if you feel it. Oh, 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 oh. Baby, I know that we'll be more than amigos. And I'll be good if you let me. Oh, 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 oh. 911, I'm on fire. Don't leave me lonely. 911, I'm on fire. Bună! Vrei să vorbești? Nu! Așa cere arta. Smoking Havana, ring the la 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 la. Smoking Havana, come and ring the la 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 la. Started a flame inside my heart, baby don't ever put it out. Smoking Havana, come and ring the la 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 la. Dacă ți le-ai filat asta aici, nu? Da! Looks good. Sabes que tu corazón conmigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo te va a hacer. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo te va a hacer. Bring it in now, bring the alarm, give me like a little thing. Mom, bring it in now, call 911 now. Ia, stai să văd dacă mai e rece totuși. Vreau să-i filmez fundul, doamna asta, uite-te ce fund are. Smoking Havana, ring the la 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 la. Smoking Havana, come and ring the la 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 la. Started a flame inside my heart, baby don't ever put it out. Smoking Havana, come and ring the la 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 la. Sabes que tu corazón Bem în Spanie, soro, bem, cum nu bem. Bem, dragă, bem, bem. Sabes que tu corazón conmigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo te va a hacer. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo te va a hacer. Întrerupem scurt programul pentru a vă lărgi, bineînțeles, orizonturile și a vă prezenta o scurtă reclamă neplătită a produsului minune, care a reușit să introducă toate blondele oxidate într-o frenezie globală.
Vă prezentăm Powder Puff de la Kevin Murphy, care nu doar că este un praf magic, ba chiar vă oferă instant volumul pe care știm cu toții că îl tânjați de când v-ați decolorat prima oară părul în sufragerie. Produsul îl găsiți, evident, pe retrofuture.com. #not sponsored. You know I ain't no troublemaker. I just wanna dance like in Jamaica. Need some din din and some rum, me need to wake up. And I'll be the life of the party. And I'm no troublemaker, I'm a mover, I'm a shaker. He knows, I know, baby, you know that I got the flavor. So please do me a favor, some rum, me need to wake up. And now I'll be the life of the party. You know what? Entramos a la discoteca y hacemos el teca-teca. Entramos a la discoteca y hacemos tan teca tan tan tan. Entramos a la discoteca y hacemos el teca-teca. Fuego en la discoteca, danzar. Don't get down, dig it down, down, down. Don't get down, dig it down, down. Don't get down, dig it down, down. Danzar. Don't get down, dig it down, down. Entramos a la discoteca, danzar. Don't get down, dig it down, down. Don't get down, dig it down, down. Danzar. Don't get down, dig it down, down. Entramos a la discoteca, danzar. Entramos a la discoteca, danzar. Y ahora, ¿cómo vas y cómo ves? ¿Cómo vas y cómo ves que nadie de esa fiesta se va? Yo sigo aquí. ¿Cómo vas y cómo ves? ¿Cómo vas y cómo ves que nadie para la casa se va? And I'm no troublemaker, no mover, I'm a shaker. He knows, I know, baby, you know that I got the flavor. So please do me a favor, some rum, me need to wake up. You know I'll be the life of the party. Y ahora entramos a la discoteca, hacemos el teca-teca. Entramos a la discoteca y hacemos tan teca tan tan. Entramos a la discoteca y hacemos el teca-teca. Fuego en la discoteca, danza. Don't get down, dig it down, down, down. Don't get down, dig it down, down.